Pe drumul ce coboară spre locul închinării, trei magi cu daruri scumpe înainteau ușor. Doreau să îl cunoască pe prințul omenirii, pe împăratul slavei, pe domnul domnilor. Conduși de steaua care le luminase mintea, ca să cunoască vremea și timpul potrivit, să știe că din ceruri coboară mântuirea. S-a întrupat Mesia, cuvântul profețit. Am înțeles atunci că orice om sub soare putea ca să priceapă din planul cel de sus, dar și-au lăsat privirea în lumea trecătoare și n-au privit la steaua din cerul nepătruns. Puteau ca să-l cunoască pe regele iubirii, să-l vadă pe Mesia, pe prințul așteptat, dar au ales să umble pe calea rătăcirii, disprețuind minunea pe Fiul întrupat. Pe drumul ce coboară spre locul închinării, ca magii altădată pornesc și eu, Iisus, dorind ca frumusețea și taina sărbătorii să fie darul veșnic primit din cer de sus. Cu toată umilința mă plec la ieslea vremii și darul mulțumirii îl pun pe paie jos. Îngenunchez în fața stăpânului măririi, cu jertfa de tămâie să-mi miresmez frumos. Cântarea biruinței răsună peste veacuri, din Iacov se născuse un împărat slăvit. Și toată omenerea poate să-l cunoască, căci pruncul cel din iesle e regele iubit. Cu toată umilința mă plec la ieslea vremii și darul bucuriei îl pun pe paie jos. În genunchi